Câtă savoare! Cât de bun e! S-a copt extraordinar de bine. Aluatul a rămas crocant, legumele sunt și ele puțin crocante, foarte bine coapte. Excelent! Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi și azi, ca de fiecare dată, vă invit în bucătăria mea din nou să pregătim câte ceva pentru cei dragi nouă. Cei mai mulți dintre noi, atunci când aud cuvântul strudel, imediat ne gândim la mere sau dovleac. Am pregătit strudel cu dovleac sau mere și aveți rețeta pe aici pe undeva pe sus, dar și în descriere și mulți m-ați întrebat dacă se poate pregăti strudel și în variantă sărată. Răspunsul meu a fost mereu da, iar astăzi am să vă arăt cum pregătesc eu strudelul cu legume. Gata cu poveștile? Haideți să trecem la treabă! Pentru această rețetă am folosit 2 bucăți aluate de foietaj de 270 grame fiecare, 150 grame mozzarella, pe care o puteți înlocui cu cașcaval, 200 grame ciuperci champignon proaspete, 150 grame broccoli, un ardei gras roșu, o legătură ceapă verde, o ceapă uscată sau un praz, un morcov, 3 căței de usturoi, o legătură pătrunjel verde, sare și piper după gust și 5-6 linguri ulei pentru călit. Pentru uns deasupra am folosit un gălbenuș, o lingură lapte și semințe de susan alb și negru sau semințe de mac. Mai întâi tăiem brocoli și morcovul în bucăți mai mici. Eu am aici buchețelele mici, însă vreau să le mai mărunțesc puțin. Nu mă pricep eu să le tai ca un master chef, dar până la urmă îmi ies și mie. Important e să avem cât mai multe legume, să fie cât mai colorat. Scoatem semințele ardeiului. Uite ce frumos le-am cules. Și îl tocăm și pe acesta în cubulețe nu foarte mărunte. Punem o tigaie la încins, după care adăugăm ulei de măsline. Când aceasta s-a încins, adăugăm legumele tăiate mai devreme. Adăugăm sare și piper și gătim pentru aproximativ 2-3 minute sau până când legumele s-au înmuiat. Mie nu-mi plac să se înmoaie, să se gătească de tot, îmi plac să mai rămână puțin crocante. Cât timp legumele se călesc, noi continuăm să tăiem ciupercile, ceapa și usturoiul. Ciupercile mele sunt destul de mici, așa că le voi tăia în 4 și apoi iar feliuțe nu foarte mărunte. Nu le lăsăm să se ardă, nici să se gătească de tot, ci să rămână puțin crocante. În momentul acesta le punem pe un platou. Și-au păstrat și culoarea, deci arată super. Sper că ați văzut deja că am curățat legumele dinainte și, bineînțeles, le-am și spălat. Punem din nou tigaia la foc împreună cu ulei. Și cât timp se încinge, noi ne ocupăm mai departe să terminăm de tocat ceapa. Tocăm inclusiv codițele acestea verzi. Adăugăm ciupercile și lăsăm la călit aproximativ 2 minute. Terminăm și usturoiul de tocat. Ciupercile au început deja să se rumenească, iar în momentul acesta adăugăm ceapa și usturoiul. Condimentăm cu sare și piper și lăsăm iarăși la călit pentru 1-2 minute. Ceapa a devenit și ea transparentă, semn că este gata. Trebuie să potriviți focul în așa fel să nu le ardeți. Cu mare grijă, amestecați mereu și nu le ardeți. Le punem și pe acestea pe platou. Am ales să le pun pe platou pentru că avem nevoie ca această compoziție de legume să fie rece. Dacă este caldă, vor încălzi aluatul și nu vom mai putea lucra cu el.
După cum v-am zis, avem nevoie ca legumele să fie reci, deci în momentul acesta noi le lăsăm la răcit complet, timp în care noi vom toca pătrunjel. O mânuță de pătrunjel. Dacă vă place, puteți adăuga și oregano, busuioc, cimbru. Ce verdețuri vă plac vouă! Punem legumele reci într-un bol. Adăugăm verdeața. Și mozzarella. Puteți adăuga ce cașcaval sau brânză vă place vouă. Amestecăm și gata compoziția. Punem aluatul proaspăt de foietaj pe hârtia de copt. Fără hârtia lui, da? Asta nu ne trebuie. Și distribuim cu lingura din compoziție în mijlocul aluatului. Aducem o parte de aluat și îmbrăcăm toată compoziția și cu cealaltă, din nou, până în capătul celălalt. Tragem așa ușor, ca să sigilăm bine aici. Sigilăm foarte bine și marginile, capetele, le presionăm bine de tot cu mâna. Deci partea aceasta o apăsăm foarte bine, după care o băgăm de desubt, ca să fim siguri că nu ne va ieși. Și procedăm la fel și cu a doua parte de aluat. Transferăm cu grijă în tava pentru cuptor. Pa. Amestecăm gălbenușul cu lingura de lapte și ungem pe deasupra. Iar deasupra presărăm semințe de susan albe și negre. Înainte să punem strudelul la cuptor, facem mici tăieturi cu cuțitul pe deasupra, pentru ca aburul să aibă loc să iasă. Coacem la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius la programul cu ventilație pentru aproximativ 30 de minute sau până se rumenește frumos. Gata! Yummy! Ce bine arată! S-a cam ars puțin. Mamă, ce bine miroase! Era rareș! Într-adevăr, miroase atât de bine, însă nu putem să-l tăiem atât de cald, trebuie să așteptăm puțin să se răcească. Și acum, dragii mei, haideți să vă fac puțină poftă, pentru că ai mei mai toți au venit în bucătărie cu mic cu mare după miros. Pentru că miroase extraordinar de bine. Ca să vedeți și voi câtă culoare, pentru că mirosul nu-l puteți simți, dar vedeți cât de bine arată. Yummy, câtă savoare! Cât de bun e! S-a copt extraordinar de bine. Aluatul a rămas crocant, legumele sunt și ele puțin crocante, foarte bine coapte, excelent! Deja dacă mai stau mult, nu mai am ce filma, pentru că ai mei fură câte o feliuță, câte o feliuță. Sunt convinsă că ați văzut că nu este nevoie să fii MasterChef ca să pregătești acest strudel, iar gustul urmează să-l savurați și voi. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi și sperăm ca rețetele noastre să vă fie de ajutor. Pentru canalul nostru și pentru a putea să continuăm cu aceste rețete, un bun ajutor este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări. Bineînțeles, un like ne încurajează foarte mult. Vă mulțumim pentru că ați rămas cu noi până la sfârșit și nu uitați, strudelul cu legume are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere. La revedere! Adăugăm ciupercile. Dar nu mi s-a încins. Le-ai dat drumul. Da. Și ce le fac? Le iau înapoi?
Ce bine arată, dar ce bine arăți tu. Mulțumesc! Eu arăt bine? Superb arăt. Mulțumesc! Iar deasupra presărăm mac alb și negru. Mac, Doamne, Susan!